Bună, dragi prieteni, sunteți pe canalul Matei și Rai și o să ne jucăm Roblox de data asta. Și Fecdo. Ăsta e verișorul meu. O să ne jucăm Roblox, chiar. Da, prostul ăla. Da, prostul ăla care... Bă, nu mai zi prostii, suntem family friendly. Care ai spus să ai în istorie? Ai cel mai prost... Bă, vreau să fiu eu vreau să fiu family friendly, că unii copii chiar se uită la chestia asta, nu? Da, dar cine-i pasă? Bă, Scuze. haide. Da, hai să ne jucăm Piggy, iar... Hai să... Păi, știi că hai să ne jucăm Piggy, ca să nu se mai audă copiii, apoi ne jucăm la cât vrem noi. Nu. Da, ne jucăm Piggy. Așa se... Cine mai e family friendly acum? Cine mai e family friendly? Am găsit Piggy. În loc de Piggy am zis-o. Da, cine mai e family friendly? Gata, friendly, de acum încep. Haide. Da, ăsta de toți copiii de aici. Da, gata. Copii să nu după comportamentul veșorul meu care are... Și el, pentru că el care... da, și învățați alfabetul sau să fiți ca el. Să învățați înmulțirea. Mira, cine vrea bani? Bă, băieți și fete. Și fete care se uită la videoclipul ăsta. Era să spui o prostie. Da, dați și voi un like, că vă costă doar 2 secunde, pentru că nu vă costă niciun bani, niciun măcar un leuț. Dar ai o pierdere de timp. Mai lasă-mă. Și ghiceți cum îl cheamă pe veșorul, cum este și în intro. Matei și Rareș. Nu, pe nu ai video games. Rareș. Eu fac content prost. Scuze. Îți dai seama că eu acum pot să mă uit la tine. Content proaspăt. Scuze, am probleme cu gura. Da, pe bune chiar. Bă! Oh! Matei! Frate, sunt deja... Bă, frate, eu mă rog să... Matei, tu nu să treci mult. Am iarba. Bă, nu vorbi așa cu iarba. Nu mă iarbă din aia care îi dai la zebră. Nu iarba aia de... Știi tu, family friendly stuff. Lucru de sau family friendly... Cine e bunica? Cine ești tu? O familie sau? Suntem family friendly, ai auzit? Da. Dar cine e? Dar tu ce ești? O porc sau un porc? Sunt un purceluș. Nu cred. Cum arăți? O să crezi după ce ai... Frate, ai mâncat după soi? ce te-am văzut. Oh! Matei, nu se mai treci mult. I-am dat iarba zebrei. Bă, nu zic că se duce în bloc. Da, se duce în bloc? Ia. Unde ești? Gata! Pa! Sper că ți-a plăcut, Matei! Haide odată, 20... Ai fost numără bravo! A trecut 20 de secunde. Nu cred aia. Cred că 20 de milisecunde e acolo. Matei, Gata. Fira, de ce m-am dus într-un loc care el va fi aici? Am pus. Am chei galbenă, Matei, tu nu știu ce e. E chica dublu. Bă, sper că nu e aici. Bă, eu m-am buguit în ușă. Bravo! Da! Oh! A, gata. Sunt pro, am sărit peste trep. Ai sărit? Da, am sărit peste. Să știi că eu sunt în fața ta. Nu think so. Dar tu știi mă cam unde sunt? Vezi că vin. Deci știu chiar unde sunt. Oh! Spune că aici ai pistolul. Am găsit gloanțele. Bravo, știu aia deja. Da, bă, Matei, mi-au cheia. Da, dacă acolo e pistolul, eu te-am pus. Bă, aici e pistolul. Unde?
Aici unde și glonțele. Voi sta aici. Și eu voi sta... Băi, eu îți spun, deci eu nu mor. Eu sunt profesionist. Oh, God! Te-ai prins? Nu eu, Matei. S-a prins altul. O femeie. Unde-i? Nu spune că e... Oh, nu! Te voi urmări. Mă ales dacă închid ușa. Bine! Bine! Am putut. Bă, dar vreau să iau un pistol și să te omor. Te văd. În spatele tău și în spatele unei femei. Bă, suntem family friendly. Fete. Fete, da. E o morcov. Oh, nu. Hai, închide ușa. Yes! Am închis ușa. Oh, faide. Ai deschis-o în același timp. Bă, Uite, acesta care îl urmăresc este verișorul meu. Puteți să-l urmăriți. da, eu Spune ce canal ai. Canal ai. Eu am un morcov. Dacă... Bă, găsesc zi ce E, canal ai. bunele! Unde ești? Dar de ce am nevoie de un... Bă, trebuie să ai nevoie de urmăritor. Zi Dar nu-mi pasă, că nu fac YouTube, nu mai fac YouTube. Ba da, o să faci. Nu mai fac, am făcut un video, dar doar pe Discord. Bye, America! Mai am prins pe cineva. Bă, tu chiar nu știi să prinzi? Bă, dar de ce nu l-am prins? Stăteam fix lângă De el. ce nu l-ai atins? Aia rimă. Până mă Prins, stins. atins. A prins și a atins. A Peppa Pig. Vezi că a intrat și cealaltă pipa. Ok, da, pa. Vezi că... Deștept time! Bă, frate, eu sper că Fugi. Fac. Ta-ra-ra, deși nu mă pune pe Smash. Ai sărit, nu? Mă, te-ai pierdut. Mulțumesc. Ok, eu sunt profesionistul. Eu cred că nu mai sunt profesionistul. A prins. Știu. Ce să-mi pot și nu mai am bani. Mai și că nu să mor, da, m-a prins. De ce mai sunt? Oh! 1 versus 2! Bă, zi unde-s. Deci asta este aici. Deci, Ok, mă duc în bloc acum. uite în bloc, bă, și prind-o. Dar prea o să să fac pe ea. Mă să o prind acum. M-am dus? Oh! E o altă fată! Fata s-a dus jos! Păi și eu jos. Am prins! Ok, fata asta... Stai. Fata asta e afară! Vine în bloc, bă! În celălalt bloc. Mă duc acum la ea. Bă! Lasă-mă un pic. O să mai cere o minute, facem calitate! În ghilimele de rigoale, cum spune învățătoarea mea. E acolo sus! Sus. Sus! Bă, eu o să mă vad dacă urc. Bă, dar ascunde-te cât de bun poți. Bă, fata asta stă aici. Hai, bă! Bă, dar ești un bloc greșit. Ai greșit pe jos. Bă, eu o să... Ok. Vine pe blocul meu. Bă! Vine înapoi, bă, Matei. Deci fugi. Deci du-te pe acela bloc, Matei. Îți 2 minute poți să faci, știu aia! Hai, Matei, uite-te aici, e la ce... Bă, e la bloc. Hai, Matei, vină cât de repede poți. Nu am mort, Matei. A, păi nu ești conceptul 12, dacă îl bătem, facem spoilere. Bine. Bă, uite acolo în blocul ăla. Aici? Da, bă, ăsta este. Bă, fugi cât de repede. Bă, ești acolo! Ești acolo! Unde? Bă, dar nu uitam blocul corect. Unde, frate? Ai ieșit afară. Ești afară. Uite acolo! Prinde-o! Are pușca. Nu are pușca.
Să nu se aici. Sau mașina aia. Hai, Matei, fugi! Mă blochează. O prinde. Mă duc pe cealaltă parte. Ce vreau. Deci, uite-te aici. Mai este unul. Bă, ai intrat acolo. Mai este unul. Ai intrat aici, bloc. Mai este unul. Ah, bă, ai intrat. Bă, dar nu ai mult. Ai intrat aia în bloc. Da, știu, dar mai este unul. Dar în blocul ăla care știi tu. Uite aici. Locul ăsta. Acum atunci la bloc. Uite, uite aici, uite aici. Sus, sus. Urcă acum, urcă acum. Bă, ăla n-a murit. Te ia pe ăla. Unde este sus? Vezi că te poți. Unde este sus? Bă, dar cred că e jos, bă, dar nu știu unde e. Este jos. Bă, s-a plecat. Pe cum e muzică? Mai am doar un minut. Fraților, o să mai ne jucăm și alte jocuri în afară de Piggy, să vă zic. Kitty. Da, aia. Băi, e blocul ăla. În ăsta? Nu, blocul celălalt. Bă, dar nu-i lângă. Stai, bă. Vreau să spun ceva. E lângă blocul. Ok. Uite acolo. A, bă. Bă, nu acolo. Bă, deci A ieșit aici. Bă, ăștia-s la... Am prins-o! O prind. Bă, dar cum dacă am atins-o? Că trebuie să atingi pe ea, că trebuie să apeși pe ea. Bă, dar ce... Bă, frate, deci data viitoare plământ cât de prind. Bă, eu cred că i-a dat iarba. Ah! Aia e foarte mult. 6, 5, 4, 2, 1 și... Ai pierdut, scuză-mă pe... N-am pierdut, am prins o grămadă de oameni. Mai au rămas doar 2. Ok, frate, ce alegi-mă tu? Bă, dar nu vrei să ne jucăm piet? Vreau să fiu de onoră episodul ăsta. Bine. Da, bravo, da, hai să fiu de ore. Bă, dar o să edităm în așa fel să fie. Nu edităm! O să edităm. Nu poți! Da, ia-ți un calculator și sumează așa. De ce alegem mai? Bă, vășoara mea din Păi ia, da. Și... Bă, asta. Nu prea greu! Ok, ai chapter 10, vreau să-l bat. Dar e greu, vreau chapter 12. Planta. De plantă. Hai, banane! Bă, deci nu vreau eu să fiu meci. Nu vreau eu să fiu Piggy. Nici eu. Sunt cel mai prost la chapter 12. Cel mai proaspăt erou. Fac cuvintele mele. Este filmul friend, ai uitat? Da, hai să mai fim friendly. Oh, nu suntem noi. Băi, atât de aproape, deci dacă era acolo sus, tu e. Cartoful! Îmi doream și eu singur, dar era să mă distrugă. Ești doar un stabul, nu știu aia. Și am vrea să-mi salvez iubita-te. Dar în timpul ăsta trebuia să vă opresc pe voi și pe mine. Ok, dar. Ok, frate! Până nu te duce la că ăsta te omoară. Are tehnologie din anii 2000. Nu! Bă, Maxim! Bă, ăsta are pistolul. Asta chiar se joacă. Asta nu se joacă deloc, bă. Bă, poțiune. Bă, vreau să... Bă, Matei, Te golește. mi-a blocat. Sunt deștept. Piggy s-a trezit. Piggy o... Oh, nu! Vine după mine. Ce era aia? E om! Bă, frate, nu stai acolo, Mișu, că era un nou aici. Chiar mov am luat-o, Matei. În sfârșit, ok. Băi, eu mi-e Cartoful! Cartof stupid.
Dar nu e o jurătură, deci hai să pun. Pirar, na playful. Oh, ce am murit! Băi, eu am cheia asta. Mamă, era să mă prindă. E bine dacă e o cheie albastră. E ok, dar nu gâși unde, bă, frate. Băi! Băi, sora mea în joc. Bă, chiar? Da. Băi, sora ta! Sora ta! Bă, Băi! bă, Verișoara mea! cheie albastră. Unde-i? Străbunicul meu. Unde pun cheie albastră? Este China! Bă, frate, nu aici. Fie! Bă, mă prinzi! Și nu pun. Eu nu vreau să mai joc. Bă, o să mai joc. Terminăm episodul. Nu. O să mai jucăm și Kitty după asta. Da, o să dacă facem vreți. 5 episoade pe zi, ca să murim. Eu vreau să... Jocul motor vreau să fie un joc creepy, ca să mai avem... Joc cu motor. Nu vrei să vă învăț un cântec. Avion Da. cu motor. Ia-mă Eu și sunt pe prost. mine în Eu sunt zbor. prost. Nu mai ia. Eu Nu sunt te prost, iau voi că joc ești și pentru mic. vizualizări. Nu te iau că ești mic și te cheamă Polonic. Bă, și te rog, nu să dea views. Știu asta că nu Dar dau să știu văzări. că Aeroplane 3 nu-i creepy, prea creepy, că nu vrei să te mai uiți. Ba, nu. Eu sunt plictisit, Matei. Eu nu vreau Bă, să fac vin YouTube! amândoi după mine. Bă, frate, vrei să facem două canale. Ok? Fac un canal nou și îmi distrug facultate. Și apoi dacă primesc 1.000.000 de vizualizări Nu-i să- cheie o să-mi iau albastră. o Nu cameră trebuie să spun cheie albastră. și să-mi distrug o facultate. Pentru că nimeni nu trebuie o facultate, azi mi serios. Da, deci eu nu o să mai fac YouTube. Bă, o să mai fac. O, nu. Gata, băieți, mi-am zis. Ai văzut cum am trecut? Ați văzut cum am trecut Ok, prin ea? fraților, o să facem un video nou. Hai, la vedere! Pa! O să ne vedem data viitoare. Pa!